Salutare la toți cu voi, astăzi este Mihai și noi o să facem, acesta este contul meu secundar, mai am într-un cont și uitați-vă ce brawl pass am făcut. Am făcut mult brawl pass, dar n-am de gând o să fac bani, să iau gemuri, aiurea, 5 aere, 1, 2, 3, 4, 5, ne. Și gata, pe care vreau să deschid aceste brawl pass-uri și m-am gândit să câștig un video tot. Și uitați ce brawler am, cont care am mai mulți, am 6.000 de cope și ați văzut, mai am făcut un video pe contul ăla și vedem ce se pică la. Ce să facem? Nu. 10 gemuri. 2! 2! Penny, ura! 2 brawler noi! Nu cred! What the hell, bro? Serios? Bro. Pe Shelly le dăm pe toate punctele. O să-i spun, mă. O să-i spun lui prieten. Și uitați, este un prieten de-a meu. Tot are brawl. Să puteți să vă abonați la el la canal de YouTube. Încă un brawler. What the hell, bro? What the hell, bro? What the hell? Bro! Nu, mă laud toată lumea. Mă, du-te, bă, nu te cred, mă. Contul ăsta e chiar bună, mă. Bă, uite, pe contul ăla n-am Rico, dar pe ăsta am, ce bine! Hai să dăm și un meci cu... Sau poate că nu. Nu, hai las. Hai, ne vedem la viitoare, că mi scurt meci. Hai dăm un meci, e cam scurt, dar hai să dăm un meci. Canalul băiatul ăla care v-am spus eu se numește Brawl Stars Lucian cu joc scurt. Brawl Stars Lucian cu joc scurt. Dacă vreți, intrați pe contul ăla. Bă, du-te, cred, mă, câți brawler mi-a picat. Bă, tu ești bine? Bă, ești bine la cap sau nu? Bă, ești bine la cap sau nu? 8, nu! 6, 5, 4, 3... Bă, nu te cred, mă, o să-i spun lui ea, mă. Are tot un cod, dar spuneți-vă rog frumos, cine i-a furat contul? Nu-i găsește contul, i-a furat cineva contul lui ea. Nu-și găsește contul, l-a furat cuiva. Spuneți-vă rog frumos. Și primul episod tot v-am anunțat, nimeni nu mi-a scris în comentarii. Doamne, ce-s de prost. Mă, de ce am dat ulti? Bă, nu te cred! Mică. 4 brawler noi. 4 brawler noi. Băi, 4 brawler! Crau. Foarte bine. 94. Să-l șterg pe Crau, nu chiar îmi trebuie. Cam tot că ne vedem data viitoare. Pa!